să iubesc și să visez. Opriți timpul, nu se întoarce niciodată. Trec ani în șir grăbiți, nici nu vei scoana lor. Doar când ai ce-ai dorit, fericit ai cânta tuturor. Opriți timpul, clipa asta minunată. În suflet vreau să păstrez, să iubesc și să visez. Opriți timpul, nu se întoarce niciodată. Momentul primei iubiri se transformă în amintire. La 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 la. Bună ziua, doamnelor și domnilor! Bine v-am regăsit la o nouă ediție a emisiunii Opriți timpul! Yeah! Mulțumesc colegilor care formează trupa Juno Dance și coregrafului Silviu Popa! Mulțumesc frumos! Ne vom revedea pe parcursul emisiunii! Doamnelor și domnilor, pentru că este primăvara în România, îmi face plăcere să invit în platou, la început și înainte de toate, două flori. Emilia Ghinescu și Iana Novac, poftiți! Bine v-am găsit! Vai te pup! Ia uitați aici zâna primăverii! Bună ziua! Te pup, Corina, bună ziua tuturor! Bine ați venit, doamnelor, poftiți, vă rog să luați loc. Vai, dar ce frumoase sunteți! Mulțumim frumos! Bună ziua și bine ați venit! Una mai frumoasă decât alta. Între o altă doamnă frumoasă. Așa. Iana, te îmbrățișez, îți mulțumesc că ai venit. Dar pentru început aș vrea să o întreb pe Emilia ce mai face. Noi nu ne-am văzut de multișor, mă rog, oarecum. Ce bine, faci, scumpa general, mea? Mă bucur. Cel mai important lucru este că din punct de vedere al sănătății sunt bine. Asta e important. Și copiii îmi sunt bine. În rest, eu ușor, ușor încerc să le deznod, să le rezolv pe toate. Am început să fac traseu Pitești-București, pentru că nu-mi place să stau în București. Pe mine București mă agită foarte tare și mă obosește. Dar și... la Pitești nu e aglomerat? Unde stau eu, nu. Eu stau la țară, așa cum zic eu, la ieșire din Pitești, aproape de zona de autostradă, și e o zonă mai liniștită. Oamenii de aici din București mi se par mult prea grăbiți în tot ceea ce fac și o aglomerație din asta, așa. Da. Câteodată e inutilă, da, ai dreptate. Da, câteodată e prea mult. Uite, avem și niște fotografii pe vremea când erai mai blondă sau mai roșcată. Nu, astea sunt făcute chiar, depinde cum le surprinde aparatul foto. Sunt făcute chiar, cred că precedenta a fost făcută chiar cu câteva zile în urmă. Depinde de culoarea părului. La mine părul se închide pe măsură ce înaintez în lună, până mă vopsesc. Ce interesant. Da, da. La mine se decolorează. Da? Sper să ajung și eu la momentul ăsta, că fetele totdeauna îmi spun, o să vezi că cu timpul o să înceapă să ți se deschidă părul. Acum se închide, dar nu știu de ce, probabil pigmentul din firul ce bine, părului este, ce bine. Da. Apropo de copii, știm că ești mămica trei copii, cărora le acorzi toată atenția și tot timpul pe care îl găsești liber. Totuși, niciodată nu spui nu la o petrecere, la un eveniment la care ești invitată. Noi două am fost în Dublin.
la Dublin, la în Irlanda, și a fost o petrecere pe cinste cu câteva sute de români care au dansat și au cântat toate piesele ei și toate piesele mele. Da, extraordinar de frumos. Și băieții din orchestră erau foarte buni și domnișoara cealaltă care a cântat. A fost o deplasare, păcat că a fost așa de scurtă și n-am apucat să vizităm. Sperăm, o să vorbim nimic cu domnul de acolo, să Corneliu, să mai facă evenimente de genul acesta și să ne reinvite. Exact. Să ne facă exact o reinvitație. Pe plan profesional, am înțeles că cea mai recentă plecare a ta a fost în Spania. Da, am cântat de 8 martie, de fapt au fost 3 zile, 8, 9 și 10 martie, la Saragossa și la Valencia. 2 zile la Saragossa și vreau să mulțumesc românilor. Te-ai dus cu orchestră? Am fost împreună cu orchestra colegului meu, cu orchestra lui Nicu Paleru, și am cântat alături de ei. Au fost 2 zile pline de frumusețe, de veselie, cu sările pline ochi și le mulțumim din suflet că ne iubesc, au încredere în noi și la fiecare eveniment pe care îl avem afară, pentru diasporă, vin în număr foarte mare, le mulțumim. Le dor de acasă și artiștii reușesc să mai aline parte din dor. Vreau să te întreb cum faci să împarți familia, drumul la Pitești, deplasările în străinătate și studiile, pentru că vreau să subliniez faptul că Emilia Ghinescu urmează un master și periodic merge la cursuri și e studentă. Da. Master în ce? Da. Pe Securitate și Siguranță Națională. Eu am terminat psihologie acum 7 ani de zile la Universitatea de Stat din Pitești. Și mi-am dorit din tot sufletul ca și masterul, chiar dacă mi-ocupă foarte mult timp, pentru că sunt nevoită să vin la București, să fac drumul acesta București-Pitești, deoarece trebuie să frecventez cursurile, altfel nu sunt băgată în examene. Mi-am dorit să-l fac nu la universitate privată, ci la una tot de stat, adică la Universitatea din București, în cadrul Facultății de Psihologie, se face acest master și este o, să zic așa, o definitivare a studiilor mele. Chiar dacă eu am făcut o pregătire în acest domeniu și am urmat după facultate o pregătire în psihoterapie, mi-am dorit să fac și un master. Am încă o întrebare. Acest master îți poate asigura mai târziu, dacă vreodată vrei să profesezi și să te poți împărți cu toate, îți asigură un serviciu? Da, eu, toată lumea mă întreabă asta. De ce am nevoie? Sigur, sigur. Da? Pentru că eu câștig destul de bine din muzică, atât cât să întrețin familia și să duc un trai decent. Toți au această întrebare vis-a-vis, inclusiv colegii mei, care sunt tineri și de care mă bucur în fiecare zi. Eu am deja specializare pe transporturi, pe organizațională, pe siguranță și securitate. Am făcut acum specializare pe clinică, deci am obținut parafele pentru psiholog în aceste domenii. În cazul în care vreau să profesez, oricând pot să fac acest lucru, pentru că nu mi este greu și învățând, și noi psihologii suntem obligați în fiecare an să obținem anumite credite, la fel ca și medicii, adică trebuie să mergem la niște workshop-uri, altfel diploma noastră nu mai are valabilitate și, de fapt, are valabilitate, dar acea Nu e practica necesară. Practica necesară, da. Exact. Trebuie tot timpul să înveți, tot timpul să fii la curent cu ce se întâmplă, tot timpul să accesezi mediul acesta. Și pentru mine e frumos. Eu mi-am dorit foarte mult să fac asta și o fac cu mare plăcere și cu mare drag. Te felicit. Mulțumesc. Și îți doresc multă putere de muncă în toate direcțiile. Cu siguranță cel mai plăcut moment al tău este atunci când îți strângi copiii în brațe, așa cum spune un cântec al tău, pe care de-abia aștept să-l reascult. Ei sunt liniștea și fericirea mea. Nu mă îndoiesc. Da. Mai ales cea micuță. Anastasia, toți da. Toți trei sunt născuți în luna martie. Pentru mine luna martie înseamnă foarte mult. Extraordinar. Deci da, să le dedicăm acest da cântec și să le urăm să crească că mari să-i ajute Dumnezeu să fie sănătoși. Vă mulțumesc din suflet. Mulțumesc mult. Doamnelor și domnilor, Emilia Ghinescu! Mami, să te strâng la piept. Hai, drăguța mea, că de mult
aștept. Hai, fetița mami, să te strâng la piept. Hai, drăguța mea, cât de mult aștept. Mi-a fost dor de tine, puișor iubit. Doar câteva ore azi ne-au despărțit. Mi-a fost dor de tine, puișor iubit. Doar câteva ore azi ne-au despărțit. N-aș putea trăi fără fata mea, iar fără băiat viață n-aș avea. Ei sunt bucuria sufletului meu, cel mai mare dar de la Dumnezeu. Hai, băiatul mami, să-ți sărut ochii. Așa fac măicuță în fiecare zi. Hai, băiatul mami, să-ți sărut ochii. Așa fac măicuță în fiecare zi. Te privesc cu mine și nu-mi vine a crede că a trecut timpul și mergi după fete. Te privesc cu mine și nu-mi vine a crede că a trecut timpul și pleci după fete. N-aș putea trăi fără fata mea, iar fără băiat viață n-aș avea. Ei sunt bucuria sufletului meu, cel mai mare dar de la Dumnezeu. Eu îmi strâng copii cu tot dragul-n brață, îi sărut pe mâini, îi mângâi pe față. Eu îmi strâng copii cu tot dragul-n brață, îi sărut pe mâini, îi mângâi pe față. Îmi dau sănătate doar când îi privesc. Dragii mami dragi, ce mult vă iubesc. Îmi dau sănătate doar când îi privesc. Dragii mami dragi, ce mult vă iubesc. N-aș putea trăi fără fata mea, iar fără băiat viață n-aș avea. Ei sunt bucuria sufletului meu, cel mai mare dar de la Dumnezeu. Mulțumesc, Emilia Ghinescu. Mulțumesc, You Know Dance. Mulțumesc frumos. Am vrut să vin lângă tine să-ți admir costumul, da. Să-ți admir Ia, care probabil e foarte veche, toate e o Ie costumele cu trifoi. Da, toate costumele mele sunt foarte vechi, eu nu port decât costume foarte vechi. Autentice. Și lucrez, da, lucrez la ele pentru că vechimea, timpul și-a spus cuvântul și asupra lor. Și de foarte multe ori, vedeți, ele au fost purtate, au fost lăsate acolo în lada de zestri și nu au fost curățate. În momentul în care ajung la noi, la interpreți, ele au nevoie de curățare aproape, dacă le îmbraci, să zicem, odată la o lună trebuie să le speli. Procesul ăsta de spălare este unul destul de agresiv asupra unei ii de marchizet, care este foarte fină și în momentul în care încerci să o storci, se rupe efectiv în mână. Mistare, dragi. Da, da, mistare, dragi, mie mistare, dragi, foarte greu frumos. Le găsești, să știți, doamna Corina. Foarte, și fota e splendidă. Da. Acesta este luată de la Muzeul Țăranului Român și am găsit doar o parte din ea, doar partea din față, pentru că probabil bunicuța sau bunicul atunci când a adus-o la Muzeul Țăranului Român nu a găsit acasă decât partea aceea. Sunt cine foarte știe, multe costume da. Incomplete. Da, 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 da. Și am încercat să o adaptez oarecum, să-i aduc la spate o altă parte a costumului. Merge tot din zona bine. Respectivă. Da, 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 da. Mulțumesc frumos. Mulțumesc să poftim la loc. Eu vreau să mulțumesc sponsorilor care ne sunt alături și în acest sezon. Firma de mobilă Dalin de la Reghin,
firmele Asevi, Sanovita și Podravka Vegeta, cei trei din urmă, au cadouri pentru toți invitații noștri și le mulțumim pentru amabilitate. Și acum îmi face plăcere să o salut din nou pe Iana Novac, frumoasa noastră colegă, care este o primăvară, o splendoare. Da, mulțumesc din suflet și mie îmi place această rochie. Vai, absolut splendidă. Iana, tu ai foarte multe proiecte întotdeauna și te felicit, ești un adevărat scorpion luptător. Știu că ai fost plecată la începutul acestei luni la Paris Fashion Week, săptămâna modei de la Paris. Ai fost și anul trecut, ai postat pe Facebook niște fotografii absolut superbe într-o rochie largă, lungă, cu trenă. Și mă bucur că ai fost invitată și anul acesta să susții un recital. Povestești. Ne știu că ai fost cu Tavi și cu fetița, cu Erica. Într-adevăr, 1 martie m-a prins la Paris. Nu vă pot descrie ce stare este să începi luna martie la Paris. O vreme absolut superbă. Dar bucuria mea a fost imensă pentru faptul că am fost invitată din nou în cadrul Paris Fashion Week să susțin un recital la Ambasada României din Paris. Trebuie să menționez că avem o ambasadă superbă, e prea puțin spus, este un castel, este ceva, îți tai răsuflarea pur și simplu și să fii acolo să cânți un Caruso sub acele candelabre și să știi că ești acolo, te marchează, pur și simplu te marchează așa ca artist. De data aceasta nu am fost doar eu, a fost și soțul meu, tenorul Octavian Dobrotă, în recital, am fost amândoi și să știi că Ericuța a prezentat pentru un designer din România și ea a prezentat. Serios? Da. Păi dacă a fost, sigur s-a întâmplat totul foarte repede, eu mă pregăteam să intru pe scenă, Tavi la fel, și ea se uita la noi și zice, dar eu... Nu adică fac eu nimic. Cât să n-are acum? Ea are 5 ani și jumătate. Doamne, dar nu știu cum face doamna Corina. Nu știu cum faceți, cum vă gândiți, că de fiecare dată mi-ați adus așa surpriză. Astăzi mi-ați adus tot un scorpion, deci suntem 3 scorpioni. Vai, vai. Iar fetița mea, cea mijlocie, tot Erica o cheamă. Așa când aud Erica, imediat eu tresar, pentru că mă gândesc acasă la fetița mea. Deci de fiecare dată ați adus în platou scorpioni. Am vrut să vă fac o surpriză, pentru că cu scorpionii, așa, cel puțin din punctul meu de vedere, ori ne placem foarte tare unii pe alții, ori este imposibilă comunicarea. Din păcate, nu prea există linie de mijloc. Și din păcate, nu e doar între scorpioni, dar în general, sau ne plac anumite persoane, sau deloc. Da, e foarte greu. Suntem dificili, știm lucrul ăsta. Sunt curioasă dacă tu te-ai gândit vreodată să faci film la cât ești de frumoasă. Să nu te super că am lăudat-o numai pe sora ta. Nu, sigur că nu mă super. Eu sunt foarte mândră de sora mea mai mică. Să știi că nu putem să-ți o dăm pe domnișoara asta frumoasă. Păi nu, mă gândeam la o vorbă veche. Nu rămâne de turmă niciun miel. Nu rămâne, nu rămâne. Și mielul care suge la mai multe oi înseamnă că e cu minte. Dacă e să facem mișto, facem mișto de noi. Sunt a ta grăsuțe, tare sunt drăguțe. Da, eu sunt grăsuța ta, grasa ține casa. Ce ne-am face dacă nu ne-am amuza despre propriile noastre probleme? Cinste mare, un coniac mic. De peste 50 de ani, Vegeta este cunoscută ca cea mai bună creație din Croația și a daosul universal de mâncare numărul 1 în Europa, care garantează calitatea ingredientelor alese. Este o combinație unică de condimente și legume deshidratate. Fie că vorbim de adaosuri universale, de borș, de condimente uscate sau cuburi, Vegeta înseamnă un singur lucru: gust desăvârșit. În această primăvară, știu că și în vara care urmează ai programat o serie de concerte, Iana dragă, prin țară, cu orchestra care te acompaniază, și aș vrea să ne spui mai multe despre asta. Primul spectacol de care aș vrea să vorbesc este pe 11 aprilie în București, la Sala Radio.
va fi premiera unui festival de operă. Ceva inedit, ceea ce nu s-a mai întâmplat în România. Sunt o mână de organizatori care s-au ambiționat să facă acest festival. Îi felicit din suflet pentru această inițiativă. Eu voi fi în recital, doar că eu vin cu partea de crossover, de pop opera în finalul acestui festival. Este o invitație care mă onorează și mă face să am mai multe emoții, să mă ridic la nivelul acestui festival, după care urmează o serie de spectacole pe care le veți găsi toate datele pe Facebook-ul meu, Iana Novac, și pe Instagram și pe toate rețelele de socializare. Și în toamnă să ajungem sănătoși, o să revin cu un proiect foarte frumos, un proiect de suflet, un proiect pe care l-am început acum un an și jumătate, care s-a numit România în sărbătoare și cu care am făcut un turneu în toată țara. Un proiect unde eu am adus pe scenă atât muzică din Basarabia, cât și muzică românească. A fost un proiect dedicat centenarului și care vreau să-l închei oarecum pentru un spectacol grandios în București, dar o să anunț în toamnă acest eveniment grandios. Îmi doresc din suflet să aduc nume sonore din Basarabia aici în București, fiindcă sunt compozitori extrem de mari și atât de iubiți și atât de așteptați aici. Așa este, și interpreți mari. Îi salutăm pe toți telespectatorii noștri de peste Prut și îi salutăm pe toți telespectatorii noștri care sunt răspândiți prin lumea întreagă și care știu că ne urmăresc online sau prin satelit. Îi salutăm, le dorim o primăvară frumoasă, le dorim sănătate și le oferim cu drag fiecare ediție a emisiunii Opriți Timpul. Și pentru că era vorba de Prut, tu ai pregătit pentru noi un cântec foarte frumos? Da, acest cântec mi l-am dăruit mie, în primul rând, acum câteva luni. O piesă pe care o îndrăgesc de când eram micuță, o piesă care m-a marcat de când eram mică, o piesă care mi-a schimbat destinul oarecum. La 14 ani am participat la primul meu festival concurs din viața mea, Maluri de Prut, din Republica Moldova, și am plecat acasă cu trofeul. Da, ce frumos. Și în acea seară viața mea s-a schimbat. Această piesă este o piesă din Basarabia, scrisă pe versurile lui Adrian Păunescu, compusă de Ion Teodorovici, Aldea Teodorovici, și este o piesă care și în ziua de astăzi mă marchează, e o piesă la care țin enorm și care se va auzi foarte multe despre această piesă în curând. Nu vreau să povestesc foarte multe, dar vreau să vă o dăruiez din tot sufletul meu. Și probabil ai să o păstrezi întotdeauna în repertoriul tău absolut, frecvent. Absolut. Te invităm să ne cânți, doamnelor și domnilor, într-o splendidă rochie roz, prietena noastră și a dumneavoastră, Iana Novac. Ochii tăi da dreptul în ochii mei.
toate. Dacă eu mai vreau și tu mai vrei, maluri de prut, apă în ștreag, ding dong, ding dong. Maluri de prut, apă în ștreag, ding dong, ding dong. Nu va fi nici urmă dintr-o apă de cuțit. Curge frutul între țări române, îi se aude plângerea în Carpați. Olții Mureș sar ca să-l îngâne și ușine strufăi ce aștepta. Și din cer întregul loc arată ca un rai însângerat la brâu. Vino, frate, să legăm odată malurile tragicului râu. Maluri de prun emoționant, emoționant. Felicitări, Iana. Mulțumesc din suflet. Și avem o fotografie cu tine și cu doamna Clara Rotescu și cu Tavi. Unde sunteți aici? Aici suntem la Paris, alături de Clara Rotescu, creatoarea care însemnează toate ținutele mele de scenă. Eram în, chiar în seara recitalului. Dumnezeu a avut și ea prezentarea. Sigur, ea este în fiecare an acolo, este nelipsită. Ca să nu mai zic că ea este de fapt în toată lumea. Are magazine și se bucură de un succes real. Uite, pune-ne o pilă și dacă am putea să o invităm odată să ne facă o prezentare de mode la emisiune. Sigur. Eu aș fi încântată. Să-i vedem toaletele frumoase. Absolut super. Poate vii și tu printre fete, da, să sigur, da, prezinți drag, o roche. Bine. Îți mulțumesc frumos, felicitări. Te rog să mulțumesc iei loc mult lângă mine. Doamnelor și domnilor, iată că ne vizitează un bun și vechi prieten, Zoli Tot. Bine, bine. Bine v-am regăsit. Te rog să iei loc. Bună ziua tuturor. Ce atmosferă frumoasă de fiecare dată la tine. Ah, ce drăguț ești, mersi, ești un adevărat cavaler. Fetelor, eu cu Zoli acum câțiva ani am prezentat un revelion întreg, a fost o plăcere, a fost o muncă de echipă bine făcută, așa încât mă bucur întotdeauna să te revăd și n-ai mai fost de mult la noi. Așa este, revin de fiecare dată cu mare, mare plăcere. Mă bucur de fiecare dată să pot să vin cu un proiect nou, pentru că știu că și voi aveți pretențiile voastre și atunci nu vreau să vă plictisesc.
Într-adevăr, îmi amintesc de acel revelion cu plăcere de fiecare dată. Și sper, de ce nu, poate la un moment dat să mai prezentăm. Mai facem o revelion împreună. Spune-mi, din toamna anului trecut, tu faci parte dintr-un proiect în calitate de profesor de percuție. Și aș vrea să știu mai multe despre acest program de integrare socială prin muzică. Este vorba de un program național care se numește Cantus Mundi. Așa cum ai spus, este vorba de un program de integrare socială prin muzică, un program care are la bază foarte multe coruri. Când spun foarte multe, mă gândesc la peste 1100 de coruri înscrise în acest program național. Este un program care este păstorit de corul Madrigal și un program care prinde rădăcini tot mai puternice în țară și pentru că toate lucrurile au mers foarte bine în ceea ce privește educația prin cor, cei care conduc acest program s-au gândit că ar fi frumos să încerce ceva nou, modern și atunci s-au gândit la percuție. Recunosc că la început am fost ușor sceptic pentru că nu știam cum o să reacționeze copiii, părinții, alți profesori, dar într-un timp foarte, foarte scurt am reușit să fac o gașcă nebună de 10 copii pe care o să-i vedeți. Sunt foarte, foarte talentați, muncesc, cu niște părinți care sunt deschiși la noi provocări. Iar în tot ceea ce privește ansamblurile de percuție, pentru că nu este un singur ansamblu, sunt mai multe ansambluri în programul Cantus Mundi, în momentul acesta sunt 3 ansambluri, 45 de copii, iar pe viitor acest program își dorește să deschidă porțile pentru mai mulți copii. E adevărat că în toamnă veți participa la festivalul George Enescu? Da, este foarte adevărat. Suntem invitați în cadrul festivalului George Enescu. De asemenea, copiii sunt invitați să participe în Franța, la Disneyland, în perioada sărbătorilor de iarnă. Așa că ne pregătim cu un țel foarte bine definit. Muncim de 3 ori pe săptămână, câte o oră jumătate. Pentru emisiunea ta ne-am pregătit chiar 5 repetiții pe săptămână. Sper dacă te chem lângă mine în mijlocul platoului, pentru că între timp colegii noștri au instalat aici o serie de instrumente de percuție și aș vrea să invităm deja pe copiii tăi care stau cu minți afară. Sunt niște copii foarte, foarte cu minți. Poftiți! Sunt copii cu vârstă între... Am înțeles că e prima lor apariție TV. Este prima lor apariție TV. Sunt copii cu vârste între 8 și 14 ani. Niciunul dintre ei nu a cântat în vreun ansamblu de percuție până acum. O parte din ei au avut noțiuni muzicale, o parte nu. Dar ai să vezi că atunci când îți dorești foarte, foarte mult, lucrurile pot prinde contură. E minunat că foarte mulți dintre colegii mei își dedică din timpul liber pregătirii tinerelor generații, așa încât vreau să-l invit pe Zoli tot și grupul de copii Cantus Mundi să ne prezinte numărul pe care l-au repetat până acum. Vreau să menționez faptul că este un moment 100% live și la un moment dat vreau să invit chiar și publicul să participe la acest moment. Așa că cu voi nu am făcut încălzirea, dar sunt convins că veți reacționa foarte, foarte bine. Doamnelor și domnilor, Zoli Tot și ansamblul de percuție Cantus Mundi!
Bravo! Bravo, copii! Mulțumim frumos! Extraordinar! Bravo, copii. Extraordinar! Minunați! Dar ce cuminți sunt! Ce cuminți și ce ascultători! Bravo, Zoli, într-adevăr! Mulțumim frumos! Și bravo lor! La prima apariție eu spun că au făcut o treabă extraordinar foarte, foarte bună! Extraordinar! Și-au ținut minte fiecare! Extraordinar! Bravo, copii! Din suflet, îți doresc ca acest proiect să ia amploare și într-o zi să adaugi un pic de muzică, poate cântă cineva pe lângă ei. Pe viitor, ei. În următoarele luni, așteptăm să vină niște instrumente melodice de percuție, tocmai pentru a putea adăuga și linia melodică în ceea ce înseamnă un ansamblu. Extraordinar! Vă felicit, copii, Zoli Tot și ansamblul de percuție Cantus Mundi. Felicitări, copii! Vă așteptăm să mai veniți! Puteți ieși. Succes și la mai mare. Mulțumesc tare mult. Sper să ne revedem. Mersi. Cât mai curând. Mulțumesc frumos. Stimați prieteni, mergem mai departe cu două fete frumoase, încă două fete frumoase și un băiat extraordinar. Raluca Burcea, Teo Roz și domnul Radu Ciordaș. Poftiți, vă rog. Bine v-am găsit! Bine te-am găsit, Raluca! Bine v-am găsit! Ce frumoase sunteți! Da? Foarte bine arătați! Și-l avem pe domnul Radu Ciordaș. Mulțumesc foarte mult! Bine ați venit! Bine Radu, găsit. Pe tine te rog să-i loc lângă Emilia, pentru că eu vreau să le opresc pe fete lângă mine. Nu mi-am mai găsit bagajul. Bineînțeles, în 3 zile mi-au intrat 4.000 și ceva de lire în cont. Serios? Întindeți-vă caleul și relaxați-vă. În Bhujangasana. În poziția cobrei. E greu? E greu, domnul? Nu-i nimic, dacă e greu la început, puteți doar să sosiți. Și vă garantez că făcând acest exercițiu fiecare zi, în maximum 18 ani, vom inaugura împreună autostrada pentru Moldova. Sunt adagresuțe, tare sunt drăguțe, da, eu sunt găsuța ta, grasa ține casa. Ce ne-am face dacă nu ne-am amuza despre propriile noastre probleme? Asevi reprezintă produse de curățenie de cea mai bună calitate, care au o vechime de peste 50 de ani. Numele mărcii Asevi provine chiar de la inițialele numelor celor 5 băieți ai fondatorului. Asevi înseamnă soluția optimă pentru curățarea materialelor textile, a pardoselilor sau a spațiilor sanitare. După atâta baterie și percuție, parcă simt nevoia de un pic de cântecel. Ce bine! Așa este? Da. După care o să stăm de vorbă, dăm voie să stau aici între voi. O frumusețe de fată, e sora ta, am înțeles. Da, este sora mea mai mică, ea cântă muzică ușoară, dar a făcut liceul de muzică din Ulipati, din București, și a studiat canto popular. Frumos! Și sora mea m-a învățat să cânte mică muzică populară, cu asta am început, de fapt, la 4 ani. Sunt curioasă dacă tu te-ai gândit vreodată să faci film la Cât ești de frumoasă. Sigur, m-am gândit să dau și la actorie, doar că viața m-a dus cumva în altă direcție. Am ajuns la facultate de muzică și am continuat să cânt, să compun muzică ușoară pentru mine și alți interpreți de vârsta mea. Fiindcă, eu zic da. Să nu renunț la ideea de a face film, pentru că fete atât de frumoase totuși nu sunt foarte multe. Mulțumesc mult, nu o să renunț. Toate la timpul lor, dacă vrea Dumnezeu, eu sunt deschisă, mă bag. Dar trebuie, și la film. Trebuie să te duci, să te prezinți la niște castinguri. Sigur, la am fost, filmare. Am jucat în mici. Bine. Ce ne cântați voi astăzi? Vrem să vă prezentăm unul dintre duetele noastre, pentru că a fost, iată, sărbătoarea de 8 martie, dedicată femeii, dedicată mamei. Astăzi o să cântăm Mamă dragă, fii voioasă, un cântec care exprimă dorul nostru de mamă, ținând seama că mama este în Prahova și noi la București, încercând să ne facem un rost în viață, să găsim sens vieții noastre. Să-i spunem pe această cale că îi urăm o duminică plăcută.
Să vă trăiască, fetele, doamnă și familia. Și pe voi de-abia aștept să vă ascult. Raluca Burcea și Teo Roz, poftiți! Mulțumesc frumos! Iar pe voi, fetelor, vă invit să luați loc, eventual lângă Radu, sigur, cu curaj.
Nu mă îndoiesc că ați recunoscut-o pe colega noastră de la Favorit TV, în costum frumos, care a început un nou sezon al emisiunii Ceasuri de Folclor, pe care vi-l prezintă cu aceeași bucurie și entuziasm specific. O fată la fel de frumoasă, să nu te super că am lăudat-o numai pe sora ta. Eu cred că ea e mult mai frumoasă, plus că i-am învățat tot ce știu. Vă dați seama că nici nu îndrăznesc să comentez. Așa. Sigur că nu mă super, eu sunt foarte mândră de sora mea mai mică, pentru că este o diferență destul de mare între noi și îmi place să cred că mai degrabă am sentimente materne față de ea decât de soră. Și toate realizările ei pe mine mă bucură și mă împlinesc ca și când ar fi ale mele. Într-adevăr, am început un nou sezon, Ceasuri de Folclor. La Favorit TV. Da, din luna martie, la televiziunea Favorit. Și îmi face deosebită plăcere ca odată cu primăvara să intru și eu din nou în transmisiune directă, iată, cu telespectatorii televiziunii Favorit. Îți doresc un sezon plin de succes, artiști talentați avem, cameramanii sunt ai noștri, cu adevărat îți doresc mult succes în nou sezon. Vă mulțumesc din toată inima și ne bucurăm foarte tare că ne-ați poftit astăzi la dumneavoastră. Da, cum să nu, cum să nu, și ne mai cântați. Mulțumesc foarte mult, vreau să-i spun bun venit din nou colegului nostru Radu Ciordaș, care vine de peste mări și țări. Bine v-am regăsit, sănătoși. Bine venit, Radu. Să fiți sănătoși și la fel de frumoase cum sunteți. Uite ce de fete frumoase ți-am pregătit. Mai ales în luna asta dumneavoastră, fetelor. Martie, întreaga lună este a dumneavoastră și nu numai. Întreg anul, dar asta în mod special. Spune-mi, unde ai fost plecat? Pentru că așa mi-a șoptit mie o Viorea. Am fost puțin plecat. Plecat la Cernăuți. Am petrecut un weekend foarte frumos la Cernăuți. Am întors acasă. A fost un spectacol mai mare? A fost o petrecere privată. Pentru că de la spectacolele la care am fost invitat la Cernăuți, am ajuns la câte o petrecere privată între românii de la Cernăuți. Minunat. Da. Bine, tu ai foarte multe evenimente și spectacole. Spunem, peste tot te duci așa echipată. Acesta este costumul. O să și vă spun ta. O întâmplare scurtă, apropo de costum. Cântam la Langoland în 99, la Festivalul Internațional al Muzicii. Și înainte să plec, un prieten, făcând haz de pălăria mea, zicea, bine, Radule, dar ți-ai asigurat costumul măcar? Îl pui la cală? Da, îl pun la cală. Cum o să merg cu el în avion? Pun la cală. Și pălăria e asigurată? Ești nebun? Cum să asigur pălăria? Da, vocea, gâtul aia. Mă, lasă-mă în pace, lasă-mă cu... Adevărul e că vocile ar trebui așa. Să ne le asigurăm și... cu toții. Într-un târziu zice, totuși, o pălăria, sigur, la un mod foarte serios el, o pălăria mi-aș asigura-o. Bine mă asigur-o, era și agent de asigurări. Și a asigurat-o. Zice, să știi că ți-am asigurat-o la 5.000 de lire. Bine, mă, n-am luat în seamă ceea ce mi-a spus și, bineînțeles, am plecat. La întoarcere, nu mi s-a mai găsit pălăria. O purtam într-o geantă de farduri de damă pe care o cumpărasem special, că încăpea perfect pălăria întoarsă. Eu o luasem special, nu dau numele mărcii, că nu se face, și nu mi-a mai găsit bagajul. Bineînțeles, în 3 zile mi-au intrat 4.000 și ceva de lire în cont. Serios? Da. 3 zile mi-au intrat banii pentru... Și pălăria nu s-a mai găsit nu, niciodată. Nu, nu s-a mai găsit. Eu am dat comandă, Dumnezeu să ierte Doamnei Zina, celei care mi-au făcut pălările. Noroc că mi-a făcut vreo 6 după întâmplarea asta. Și când ne-am dat 10 milioane, 1.000 de lei, a zis, vai, domnul Radu, dar pe mulți bani ăștia. Lasă-i că sunt foarte bun și bine atât, cât ți-am dat eu. Dar sunt curioasă, de ce nu continui să o iei la, ca bagaj de mână? Păi de atunci o iau la bagaj de mână. Sigur, e cam, și fragilă de altfel. Da, mă cam chinui cu ea, dar am vorbit cu draga noastră Mirela Dauer și mi-a dat o idee și un azimut unde să caut să-mi fac o geantă specială pentru... Dar eu să mai dau o idee. Se poartă în ziua de astăzi buchete de flori care vin în diferite cutii de carton, foarte ușoare. Pătrate, rotunde, cilindrice, toate formele posibile de cutii în care se pun bureți, umezi și se înfig florile. Știu. Eu am pentru anumite nevoi, am asemenea cutie rămasă de la un buchet cu flori, în care îmi țiu, de exemplu, florile decorative pentru anumite costume, care nu vreau să fie strivite în valiză. Îți dau această sugestie.
cinste mare, un coniac mic. Bun. Acum te rog să ne povestești despre festivalul Concurs Internațional al Artelor, al cărui director ești. Festivalul va avea loc, am înțeles, la sfârșitul lunii iulie. Da, este un festival care anul acesta este la treia ediție. Este organizat de fostul Basa Opere Vieneze, care este de origini român. Este domnul Teodor Coresi, sau Ciurdea, cunoscut ca și Ciurdea, fratele dânsului, lucrează la opera din București, la opereta, la teatru de operetă din București. Cum spuneam, este la treia ediție, organizează la Dochia. De ce la Dochia? Pentru că acolo este locul nașterii dânsului. Este un festival al artelor pentru că includ orice fel de activitate culturală și artistică. De exemplu? De la balet, canto popular, canto clasic, instrumente, dansuri populare, recitări de poezii, mimă, orice știi, pantomimă, orice știi să faci artistic. Și este o idee extraordinară, salutară, și maestru Coresi se chinuie să o implementeze în țară, sigur, pe cheltuială proprie. Au fost foarte mulți concurenți din toată țara și anul trecut la Dochia. Anul trecut a fost director artistic maestru Arvinte, cu care m-am întâlnit acolo și am fost deosebit de bucuros că l-am reîntâlnit. Deci este un lucru deosebit de bun că se întâmplă în mediul rural și în România. Este extraordinar. Premiile, sigur, n-au fost foarte consistente în bani, dar pe lângă sumele de bani care s-au dat și au mai venit și de la sponsori, s-a dat și câte o cupă, câte o medalie, câte o diplomă, dar faptul sine că redescoperim talente face să fie un festival deosebit de benefic. Radu, nu pot decât să te felicit și doresc tuturor organizatorilor să aibă succes, putere de muncă, da, pentru că, în fond, un act artistic e benefic pentru toată lumea. Corect. Chiar și pentru organizatori, chiar dacă obosesc un pic. Îți propun acum, în minutele următoare, să ne cânți ceva. Da, pentru că toți suntem în luna martie și exact. Mi-am ales o piesă care se adresează iubitelor, iubitei în mod special, și a dragostei, a frumosului. Doamnelor și domnilor, Radu Ciordaș! Thank you.
Dragă, să știi că nu putem să-ți o dăm pe domnișoara asta frumoasă. Păi nu, mă gândeam la o vorbă veche a unei foarte bune colege de-a mele, Sava Negrean Brudașcu, că spunea, mulți chemați, puțini aleși, ați văzut? Adică? Adică nu rămâne de turmă niciun miel. Nu rămâne, nu rămâne. Și mielul care suge la mai multe oi înseamnă că e cu minte. Așa. Bun, mulțumesc foarte mult, Ino Dance. Mulțumesc frumos. Te invit să iei loc. Eu sunt Mercuria Plafarescu, supra-specializările mele mă recomandă ca feng shuistă, horoscopistă, zodiacistă, dar mai ales yoghistă. De când mă ții tu de mână, viața mea e mult mai bună. Inspirăm! Nu trebuie să expirați! Numai dacă vreți! Și acum, lejer, cu toate capacitățile dumneavoastră, vă rog frumos să vă așezați în poziția corectă, în Sirs Hasana. Așezați-vă acum în cap! Felicitări! Cred că mi-ați luat locul! Despre Sanovita vă spun că este o afacere de familie 100% românească, o afacere care ne propune un stil de viață sănătos cu beneficii majore asupra calității vieții. Sanovita oferă românilor sute de produse naturale de calitate, bogate în nutrienți, fulgi de cereale, paste, derivate ale cerealelor integrale, fructe uscate, semințe, leguminoase, făinuri, băuturi vegetale, uleiuri și produse apicole. Stimați prieteni, am și eu o premieră muzicală. Ideea piesei mi-a venit acum vreo câteva luni, în iarnă, când au sosit toate plățile la ușe, mi-au sosit toate facturile și mi-am dat seama că eu trebuie să le plătesc singură pe toate. Și trecând așa prin fața oglinzii, zic, ia uite domnule, zice lumea că m-am îngreșat, dar nu e adevărat. Și totuși, eu plătesc singură toate facturile. Deci, care e concluzia? Grasa ține casa. Așa încât. E o glumă muzicală. O glumă muzicală, o piesă pe care o veți găsi pe albumul pe care cu siguranță îl voi lansa la toamnă de ziua mea, un dublu album cu piese vechi și piese noi și vă prezint în această după-amiază de duminică. Muzica îi aparține vechiului meu colaborator Nicușor Caragea, textul îmi aparține mie. Adică dacă e să facem mișto, facem mișto de noi. Hai să vedem ce a ieșit.
Când eram tinerei, ne plimbam pe subtei. Eram tineri și slăbuți și cu foc ne sărutam. Tu aveai vreo 2 lei, nu conta de obicei. Eram tineri și drăguți, bine ne mai potriveam. Azi suntem mai rotofei, asta este vrei, nu vrei. Sunt tata grăsucuță, tare sunt drăguță. Eu sunt iubirica ta, fără mine n-ai putea. Sunt tata grăsucuță, și-aș fi ca în prima zi. Parcă văd nu ți-ar plăcea, ia lasă-mă tu așa. Nu te cred, nu este așa, grasa ține casa. Sunt tata grăsucuță, tare sunt drăguță. Eu sunt iubirica ta, fără mine n-ai putea. Sunt tata grăsucuță, tare sunt drăguță. Da, eu sunt grăsuța ta, grasa ține casa. Băi da, eu sunt perechea ta, grasa ține casa. Mulțumesc, fetelor, să rămâneți așa frumoase, că vorba cântecului mie nu cred că mi-ar mai sta bine. Mulțumesc frumos. Mulțumesc frumos, Juno Dance, mulțumesc, Silviu Popa, mulțumesc. Mulțumesc mult. Ce ne-am face dacă nu ne-am amuza despre propriile noastre probleme? Mă refer mai ales la telespectatorii mai din generația mea, poate și-l amintesc pe celebrul Vasile Tomazian, care avea o pastilă de umor în anii 70 la radio și singurul lucru despre care glumea era el și soția lui Florica. Într-adevăr, o să mergem mai departe cu același umor, cu aceeași bună dispoziție. Vrem să vă facem duminicile frumoase, să vă descrețim frunțile. Avem o tânără actriță care ne vizitează astăzi, tânără speranță și stea a Teatrului Constantin Tănase din București, pe care îmi face plăcere să o revăd și o invit. Ne-a pregătit un moment surpriză. Domnișoara se numește Ana Donosa. Să poftească! Dragi cursanți, bine ați venit! Mă bucur că v-ați înscris într-un număr atât de mare la cursul meu de astăzi, intitulat sugestiv
sacre desfundate, probleme rezolvate. Mă cunoaște toată lumea? Da! Să vă aud? Nu? M-ați mințit? N-ați fost la cursul meu ultima dată? Da. Păcat, dragii mei, câteva informații despre mine, dacă este cineva care nu mă cunoaște. Eu sunt Mercuria Plafarescu, Brahmaputra. Să știți câteva detalii. Sunt doctor docent în zodiacul chinezesc, honorius causa în reîncarnare și expertă în plante tămăduitoare. Supra-specializările mele mă recomandă ca feng shuistă, horoscopistă, zodiacistă, dar mai ales yoghistă. Vă spun așadar, Srim Pataka Hu Mokanam. A înțeles toată lumea? Ce ați înțeles? Nu-i nimic, nu-i nimic, vă traduc eu, dragii mei. Deci am spus așa. Asta a înțeles toată lumea? Foarte bine. Așadar, deschide Hu Chakra. Ați deschis? Ați început să deschideți, dragii mei? Acest lucru, ca și multe, multe altele, nu l-am învățat oriunde, ci l-am învățat chiar la origini. În India, acolo unde am plecat odată cu Iulia Vântur, ca să studiem amândouă cântecul Hindus. Apoi, drumurile noastre s-au despărțit. Ea a continuat să studieze cu Salman Khan, iar eu am început să aprofundez cu celebrul maestru Srimad Swami Sivananda. Ați auzit de dumnealui? Păcat! De la dumnealui am aceste exerciții pe care le vom face astăzi împreună. Dragi telespectatori, sper că sunteți pregătiți. Ați chemat rudele, vecinii, pentru că yoga se exersează cel mai bine, iată, în grup. Așadar, să trecem la treabă. V-ați uitat echipamentul acasă, doamnă? Vai de mine, și dumneavoastră? Aici? Toată lumea și-a uitat echipamentul acasă? Vai, nu-i nimic, dragi telespectatori, dacă și dumneavoastră v-ați uitat echipamentul pe undeva, nu-i nimic. Nu-i nimic! Să știți, dragii mei, yoga se practică cel mai bine în costumele biblice! Jos textila! Vă e rușine? Oh, dar nu mă uit! Și dumneavoastră vă e jenă? Să știți că nu mă uit. Nu mă uit, dumneavoastră vă dezbrăcați și eu nu mă uit, de acord? Nu mă uit, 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 mă uit. Aveți chakrele foarte înfundate. Nu-i nimic, astăzi le desfundăm pe toate. Începem cu o serie de exerciții foarte simple și mai ales foarte plăcute. Să rețineți însă aceste exerciții trebuie făcute la ora 5. 5 dimineața. Atunci când, dragii mei, trezirea nu trebuie făcută brusc, nu. Căscați, întindeți-vă caleul și relaxați-vă. În Bhujangasana, în poziția cobrei. E greu? E greu, domnul? Nu-i nimic, dacă e greu la început, puteți doar să sâsâiți. V-ați trezit și sâsâiți, sâsâiți, sâsâiți. Asta e ușor, poate să facă toată lumea. Dragii mei, vreau să știu dacă vă spălați pe față dimineața. Nu e bine?
Yoga nu recomandă spălatul pe față, dragii mei. V-ați trezit, ați sâsâit și apoi intrați în poziția Padmasana, adică în poziția lotusului. Știți foarte bine? Lotus, lotus cu picioarele încrucișate. Foarte bine, doamnă, dar un pic mai jos, mai jos și cu mânuțele și cu în mudra potrivită. Mai un puțin, da, sunteți cam pătrunjel, dar e bine și așa. Aici, la dumneavoastră, puțin cu picioarele încrucișate. Foarte bine, doamna Corina, eram sigură că dumneavoastră o să executați cum trebuie. Și acum, dragii mei, vreau să trecem la un exercițiu extrem de util, pentru că din această poziție vreau să vă înlănțuiți. Haideți că aveți cu cine să vă înlănțuiți acolo. Înlănțuiți-vă, înlănțuiți-vă, da, toată lumea. Înlănțuiți-vă, doamna, cu domnul, că se potrivește foarte, așa, așa, foarte bine, foarte bine. Și înlănțuiți-vă și acum, vă rog frumos, să o simțiți pe Diana. O simțiți pe Diana, domnul? Vă cheamă Diana, doamnă? Dacă nu, vă rog frumos pentru domnul astăzi, pentru că Diana este puterea noastră de a ne concentra și de a ne materializa toate dorințele. Pentru asta avem un exercițiu extrem de util care se numește Simhasana. Simhasana, exercițiul limbii. Acest exercițiu presupune ca în fiecare zi, timp de 50 de minute, să umblăm cu limba scoasă. Nu pot să vă arăt acum acest exercițiu pentru că el trebuie făcut în mers și mai ales în aer liber. Dar nu-i nimic, ne strângem după aia lucrușoarele și mergem să facem exercițiul limbii. Vreau să mă adresez moldovenilor, sunt moldoveni aici la dumneavoastră, cineva din Moldova? Avem. Dumneavoastră și toți telespectatorii din Moldova, vreau să vă propun să facem acest exercițiu în fiecare zi. Ați înțeles, timp de 50 de minute și vă garantez că făcând acest exercițiu fiecare zi, în maximum 18 ani, vom inaugura împreună autostrada pentru Moldova. Acum, dragii mei, vreau să știu dacă vă uitați la televizor. Mai rar, foarte bine, să vă uitați numai la opriți timpul și după aia opriți și televizorul. Pentru că obosiți creierul, dragii mei. După ce v-ați uitat la opriți timpul, ați oprit televizorul și vă uitați după aceea fix, fix, fix la un perete alb. 2-3 ore, așa. Dacă sunteți, stați puțin, dacă sunteți foarte atașați de televizor, eu vă înțeleg, nu-i nicio problemă, avem o soluție și pentru asta. Puneți un cearșaf alb pe televizor și vă uitați la el. Vă uitați 2-3 ore până intrați în poziția bufniței. O să simțiți dumneavoastră, o să vă dați seama. Și acum, dragii mei, sunteți destul de avansați să aflați un lucru extrem de important și anume acela că yoga nu recomandă nimănui, dar nimănui, să sta pe scaun. Nici o reacție? Nu-i nimic, nu-i nimic, rămâneți acolo unde sunteți. Omul greșește de peste 2000 de ani. Însă astăzi aș vrea ca împreună să stăm în poziția corectă. Și acea poziție se numește Sirsasana. Am nevoie de un voluntar dintre dumneavoastră. Dumneavoastră, sunt convinsă, simt deja fluxul energetic, vă simt foarte pregătit, e foarte bine. Așa, vă rog frumos să ne încălzim, să ne încălzim. V-ați încălzit? Simt că v-ați încălzit. Sunteți încins. Așa, foarte bine, așa și trebuie. Și acum, vă rog frumos să inspirați. Inspirăm! Nu trebuie să expirați! Numai dacă vreți, dar trebuie să inspirați! Inspirăm! Și acum, lejer, cu toate capacitățile dumneavoastră, cu tot potențialul energetic și informațional și emoțional și spiritual, vă rog frumos să vă așezați în poziția corectă, în Sirsasana. Așezați-vă acum la indicațiile mele. În Sirsasana, așezați-vă în cap! Felicitări! Cred că mi-ați luat locul! Dragii mei, ați văzut, veniți la yoga și veți sta cu toții în cap. Pentru
pentru că ceacre desfundate, probleme rezolvate. Asta este. Yoga, yoga. Doamnelor și domnilor, aplauze pentru tânăra actriță Ana Donosa! Scumpa lui mama, bine ai venit, iubita mea! Bine ai venit! Îmi pare foarte bine să vă văd, tot timpul îmi place să vin la dumneavoastră. Mai nu ne-am văzut că... de multișor. Da. Și mai ales că se uită tata. Da? Cred că aveți milioane de fani, dar tatăl e cel mai mare. Tatăl meu e cel mai mare fan al dumneavoastră. Îl salutăm pe această și cale și mămica. Și mămica, da, dar tata mai mare. Bravo, mă bucur. Și nu știu dacă v-am mai spus vreun fan vreodată, tata ia notițe, are un caiet cu citate din Corina Chiriac. Și are un caiet acasă, unde apăreți la televizor, imediat scrie acolo ce spuneți dumneavoastră. Aolea, deci de acum atac că... din gură. Da. Îl salutăm, cum îl cheamă? Doru îi spunem noi, Gheorghe, îl cheamă Buletin. Domnul Doru, să fiți sănătos. Mulțumesc foarte mult, dar totuși nu mă luați în serios așa, din prima. Mulțumesc foarte mult. Eu vă mulțumesc. Spune-ne, te rog, în ce spectacole joci acum? Știu că joci în mai multe spectacole la Teatrul Tănase. Prima dintre ele se cheamă Piei Dragi. Acolo le faci, da, yoga asta? Nu. Yoga îl fac în spectacolul domnului Vasile Muraru și al Valentinei Fătu, care știu că vin la dumneavoastră. Da, sunt prietenii noștri. Și da, joc în Piei Dragi, un spectacol mai vechi, se joacă de vreo 5-6 ani, dar e spectacolul meu preferat și îl joc cu plăcere de fiecare dată. Și mai sunt câteva spectacole și Hai România, care a avut premiera vara trecută, Viva Revista, Aer bun de Savoi, dar veniți la toate celelalte spectacole. Da. Așa, da, asta este al domnului Vasile. Te felicit din suflet, îți doresc în continuare o carieră frumoasă, ești foarte drăguță. Crezi că poți să mai pui odată salteaua asta pe cap? Că mi-a plăcut cum ai intrat cu ea. Dacă îmi promiteți că veniți la yoga. Ok, ia să te văd. Așa, ia uitați-vă ce fată frumoasă avem, uite. Nu-ți promit că viu la yoga, dar îți promit că sponsorii noștri ți-au pregătit câteva cadouri, așa, mai terestre. Așa, o să servească, să-mi iau zbor. O să-ți desfunde țevile, ai înțeles. Doamnelor și domnilor, Ana Donosa! Mersi frumos! Te rog să-ți iei cadourile! Mulțumesc, fetele de la You Know Dance. Avem aici un mic harem. Aici stă drumul unde duce la mândra cu gură dulce. Doamnelor și domnilor, vreau să-i fie clar lui Radu Ciordaș că pe această domnișoară nu-i o dăm. Ai luat-o din nou la dans, dar să știi că nu ți-o dăm. Șu, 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 quanti uomini cacci su. Cine quattro scaffazate, ne facemo che patati. Cine quattro maccadete, ne facemo che pissare. O să mergem mai departe cu același umor, cu aceeași bună dispoziție. Vrem să vă facem duminicile frumoase, să vă descrețim frunțile. Iată de ce invit alături de mine o fată frumoasă, Teo Roz, care de curând a început o colaborare nouă cu o casă de producție și cu un cunoscut producător muzical de pe piața românească. Despre ce e vorba, scumpa mea? Este vorba de o colaborare foarte frumoasă între mine și Big Up Music, așa se numește casa de producție cu care eu lucrez acum. Este vorba de Boier Bibescu, care e din generația Alex Vela. Îl salut! Sigur că da, și da. Eu. E un om foarte talentat cu care lucrez foarte bine și foarte frumos. Suntem o echipă de oameni tineri și inspirați. Mă bucur mult și e un prim proiect sau deja aveți mai multe? Avem deja, de la începutul anului am scos a treia piesă deja. Asta pe care o să o cânt acum e prima în colaborare cu DJ Project. Tot așa o trupă cu foarte veche și cu continuitate.
cunoscută, sigur, sigur că, da. Că da. Și mulțumesc că ne-ai adus și un videoclip. Sigur. Eu am să te părăsesc exact 2 minute, mă duc să mă dau cu pudră, așa încât ne vedem imediat. Doamnelor și domnilor, rămâne în locul meu Teo Roz. Bravo, Teo! Felicitări, îți doresc din suflet la mai mare. Doamne ajută, să fie. Doamne ajută. Și faptul că tu știi și muzică populară și muzică ușoară te va ajuta foarte mult la toate evenimentele. Sper, sper din suflet. Bun. Te invit să-i loc. Mulțumesc. Mulțumesc frumos. Doamnelor și domnilor, o artistă extraordinară din tânăra generație care ne onorează cu fiecare prezență. Este Paula Selling. O frumusețe de fată. Vai ce frumoasă e, ce rochie ai. Bună ziua, bine v-am regăsit. Bună ziua, bine ai revenit. Bună ziua. Ce faci, Paula? Doamne ajută. Foarte știu bine. Că ești între două drumuri, de unde vii, unde pleci? Vin de la Arad. Așa. Trebuie să ajung la un eveniment privat. Și abia ce am aterizat, am avut multă treabă astăzi.
Și vă mulțumesc că m-ați primit așa printre picături. Să vă cânt și sper să vă și încânt cu o prelucrare foarte interesantă a cântecului. Hai să mergem deja în centrul platoului, că avem loc destul. Probabil deja știți că sunt o foarte bună prietenă cu Cristi Faur, care mi-a pregătit o surpriză frumoasă, mi-a făcut o prelucrare, de fapt, inspirată din cântecul Până când nu te iubeam, al Mariei Tănase. Aș vrea să-l ascultați cu atenție, este foarte reușită prelucrarea, este creația lui întru totul. Mă bucur, îl salutăm pe această cale, voi ați fost colegi la Conservatorul de Muzică, ați și mai suntem, compoziția. Doar că în an diferit, că eu mi-am în învățat un an și el a continuat cu masterul. Da, da. Îți doresc mult succes și ție. Luna aceasta știu că ai susținut un moment artistic în sala tronului din corpul regal al Muzeului Național de Artă. A fost un eveniment cu mare încărcătură emoțională, mi-am dat seama în ce loc sunt și ce... norocoasă sunt să fiu acolo. Am avut un public excepțional și am cântat alături de Nicolae Voiculeț, cu care voi mai colabora, se pare, pentru că întâlnirea noastră a fost tare specială și sperăm să mai lucrăm și alte cântece deosebite împreună. Îl salut pe această cale și dacă ai să-l vezi înaintea mea, îi spui că ne-am bucurat să vină și la noi cu naiul său fermecat cu care a făcut Înconjurul planetei. Niciodată nu știu când vine în țară, uite că de data asta am să-l cert un pic. Vă dau eu de veste, dacă vreți. Da, da, da. Okay. Bun. Te felicit pentru tot ce faci. Știu că mulțumesc. Ești în permanență între concerte prin țară, alături de Orchestra Simfonică a Filarmonicii din Râmnicu-Vâlcea, de exemplu, mulțumesc. Sau alături de Andrei Tudor Band și așa Ionel da. Tudor. Așa este și e un context care mă onorează. E o familie atât de talentată. Chiar recent am avut ocazia să cânt în spectacol alături de el. Un cântec pe care l-a scris, nu pentru mine, dar probabil l-am chemat eu așa. Mi-am dorit foarte mult și l-am rugat pe Dumnezeu cumva să mi-l dea. E vorba de Tu nu vezi cerul, pe care l-a cântat inițial Sasha Parfenie și acum mi l-a încredințat mie cu tot sufletul. Abia aștept să le înregistrez. Până acum are doar variante live. Splendid, splendid. Să te rog imediat și o înregistrezi, vine o să ne cânt și fac, nouă. Așa fac. Deci acum te vom asculta cu o capodopera Mariei Tănase, Până când nu te iubeam, în orchestrația colegului și prietenului nostru, Cristian Faur. Exact. Doamnelor și domnilor, Paula Seling! Mulțumesc! Thank you.
știu încotro să acum. Săracă inima mea, de la el nu se mai vede. Mulțumesc, fetele de la You Know Dance. Avem aici un mic harem. Paula, te rog să ții acest microfon. Doamne, dar ce performanță vocală extraordinară. Vai, mulțumesc. Vai, senzațional. Doamna Duțescu. Doamna Duțescu. O cunoaștem amândouă, știm. O știm mai mulți, a strunit mai multe voci. Doamna Gabriela Duțescu a fost și la noi la emisiune. O salut, o îmbrățișez și îi doresc multă sănătate. Doamne, iar ajută. Lui Cristi Faur, complimentele mele pentru creație impecabil. Sună simfonic. E din ce în ce mai bun. Cristi a urmat această facultate și se simte cu fiecare zi în care scrie, să vedeți ce musical a scris pentru copii. Acum face un musical pentru adulți, nu pot să vă spun mai multe, dar lucrează o să incredibil invităm de aici frumos. La emisiune să ne povestească, pentru că nu ne-a vizitat de mult. Paula, știu că te grăbești, știu mulțumesc că ai mai multe... toți invitații mei se grăbesc, dar le mulțumesc fiecăruia că poate să stea un pic mai mult. Îți doresc ești o duminică minunată. Plăcută. Mulțumesc, la fel, ești minunată și... Mulțumesc că ai venit. Să vin cu drag. Mulțumesc că ai venit. Mulțumesc și noastră tuturor Paula și telespectatorilor. Paula Selin, doamnelor și domnilor, mulțumesc. Vreau să o invit alături de mine pe Emilia Ghinescu. Ca fiecare dintre colegii mei și ea are un eveniment, dacă nu chiar două, dacă nu trei. Am stat cu dumneavoastră tot timpul, dar din nefericire timpul ne presează de fiecare. Vezi, noi încercăm aici să-l oprim, dar nu prea poate. Reușim. Nu se poate. Emilia, știu că pregătești un album, un album nou și știu cât e de greu pentru fiecare dintre soliști să pregătească un nou album. Este greu, în primul rând este foarte greu din punct de vedere financiar, pentru că orice artist își susține munca lui din banii proprii. Adică se autofinanțează, da. Asta spun eu mereu, da. Așa este. Și în al doilea rând, pentru că e nevoie de deplasări foarte multe, de aici, din România, la Chișinău, unde se fac imprimările, imprim alături de Orchestra Fraților Advahov, o orchestră minunată și le mulțumesc din suflet pentru faptul că au dorit să colaboreze cu mine și au dorit lucrurile acestea și eu mi-am dorit. Încă o dată, dovada faptului că artiștii de peste Prut, și aici o avem pe Iana, și instrumentiștii ce vin de acolo sunt oameni extraordinar de buni, profesioniști. Sunt e o plăcere să lucrez cu ei. La o veche școală, da. Și serioasă școală de muzică, da. Și nu așa numai. Este. Emilia, eu îți mulțumesc că ai venit, dar nu te las să pleci până nu ne mai cânți ceva. Cum să nu, pentru dumneavoastră, doamna Corina, vă mulțumesc de invitație. Da, doamna Ghinescu, pentru dumneavoastră. Vă așa. Mulțumesc de invitație, oricând cu mare drag, pentru că sentimentul de plăcere și de dragoste este reciproc, așa cred eu. Mulțumesc. Dar și pentru telespectatorii noștri de acasă, ce ne urmăresc. Mulțumesc foarte mult. Doamnelor și domnilor, Emilia Ghinescu. Simt că mai trăiesc și eu. Ochișorii mei lucesc, se vede că te iubesc. Tot ce este în jurul meu s-a schimbat de dragul tău. O
ochișorii mei lucesc, se vede că te iubesc. Tot ce este în jurul meu s-a schimbat de dragul tău. Și văd dragostea în ei, o atingere de-a ta, parcă mi-a foc inima. De dor și de nerăbdare să stau în brațele tale. O atingere de-a ta, parcă mi-a foc inima. De dor și de nerăbdare să stau în brațele tale. Vreau numai să te iubesc, să-ți dau tot ce-i mai bun. Ești pe inimă stăpân, ea de drag se înveselește, ca nebuna te iubește. Iar tu dacă n-ai mai fi, inima mea s-ar opri. Ea de drag se înveselește, ca nebuna te iubește. Iar tu dacă n-ai mai fi, inima mea s-ar opri. Vă mulțumesc! Mulțumesc frumos, Emilia! Îți doresc o duminică plăcută în continuare și te rog să mai treci pe la noi. Cu drag, oricând. Vă mulțumesc mult! Te pup! Mersi! Mersi! Mersi frumos! Vă mulțumesc! Mulțumesc mult! Doamnelor și domnilor, îmi șoptește în cască Raluca, producătoarea, că mi-a făcut o surpriză astăzi. Am întrebat-o dacă Erica, fetița ei, a fost pentru prima oară la Paris, la care mi-a răspuns, nu. Băi, dar ea merge cu noi peste tot, ea e a doua oară la Paris. Ea, când a ajuns acolo, știa exact ce trebuie să viziteze. Te rog frumos să mă duci la turnul Eiffel, ca acolo, marineta mea. Desenul animat? Da. Eu zic, acolo locuiește Ericuța? Nu, mănica, tu chiar nu știi că marineta nu locuiește la turnul Eiffel. Ea vine doar să vadă siguranța francezilor și parizienelor. Vai, este atât de haioasă. Înseamnă că e bună de ghid turistic într-o zi. Appalati, appalati, uomini schietti e maritati, e se ne appalati buono, non vi canto, non vi sono. Am să rog băieții de la Uno Dance să rămână lângă noi, pentru că vreau să mergem mai departe cu acest maramureșan, să spun. Deci, zona Codrului se împarte între cele trei județe, Maramureș, Sălaj, Satul Mare. Sigur, reprezint mai mult zona de Maramureș, Sălaj. Exact. Cu acest flăcău extraordinar pe care îl cheamă Radu Ciordaș. Ai stat drum unde mere la gură dulce de miere. La mândruța pe uliță mă duc și capăt guriță. La mândruța pe uliță mă duc și capăt guriță. Dulce gură are. De mi-ar cere bani de plată, tătaș mere încă o dată.
De mi-ar cere bani de plată, tot aș mere încă o dată. Ia sta banii cât e o pungă, de guriță și-mi ne-ajungă. La omul care iubește, gurița nu se plătește. La omul care iubește, gurița nu se plătește. Mi-o dă mândra de plăcere, gură dulce ca de miere. Pai sta drum și de chină, mă duc fără de lumină. Pai sta drum și de chină, mă duc fără de lumină. De moi face, gura mândrii mult îmi place. Iesă mândra pe cărare, Doamne dulce gură are. Mulțumesc. Doamnelor și domnilor, vreau să-i fie clar lui Radu Ciordaș că pe această domnișoară nu-i o dăm. Da, bine. Insistă, ai luat-o din nou la dans, dar să știi că nu ți-o dăm. E adevărat, am jucat-o, dar eu am fete deodată cu ea. Dar tu nu știi de glumă? Ba, eu știu. Așa, mulțumesc foarte mult, scumpule. Mulțumesc frumos, mulțumesc Radu, mulțumesc Kino Dance. Raluca, te invit alături de mine din nou. Cu dragă inimă. Vreau să vă spun că pe lângă activitatea de prezentatoare a emisiunii Ceasuri de Folclor, Raluca își urmează activitatea de interpret de folclor, a înregistrat piese noi, atât solo cât și alături de sora ei Teoroz, și știu că ai o formație la evenimente din care face parte și soțul tău Mircea, pe care îl salutăm pe această cale. Sigur că da, așa este, iată că avem și o afacere de familie muzicală. Și e foarte bine așa. Eu am propriul meu corepetitor și mă mândresc cu acest lucru. Îmi este mare un lucru. Real sprijin, cu adevărat. Da, cu siguranță. Cu siguranță. În plus, vreau să spun că Raluca este și profesor îndrumător la Centrul Cultural Izvoarele Prahova. Când da, poți să le faci pe bine. Toate? Păi ne străduim. Eu sunt din Comuna Izvoarele, județul Prahova. Acolo am copilărit, acolo am crescut și... Pentru că nu era cine să facă asta și copii talentați sunt foarte mulți, am ales să ne ocupăm noi. Soțul meu chiar este angajat al Școlii de Arte din Ploiești, profesor de canto popular și pian, și împreună ne ocupăm de copiii talentați din Comuna Izvoarele și nu numai, pentru că vin copii din tot județul. Și rezultatele sunt destul de frumoase. O parte dintre ei, ținând seama că din 2008 facem asta, au ajuns pe la liceele de muzică din București, din Ploiești, dar și din Brașov. Îmi face mare plăcere să aflu că, iată, o fată atât de tânără și de frumoasă este atât de ocupată pe plan profesional. Îți doresc multă sănătate și nu te las să pleci până nu ne mai cânți o piesă. Vă mulțumesc din toată inima, cu mare drag, un cântec de dragoste. Mie îmi place foarte tare și sper să ajungă și la inimile telespectatori. Te invit în mijlocul platoului. Doamnelor și domnilor, Raluca Burcea! Vorbesc mândrele care-ți știu păcatele și-ți poartă sâmbetele, firariele mândrele, măi. Ele de rău te vorbesc, eu mai tare te iubesc, eu mai tare te iubesc. Nu-i pot spune inimii zăvor,
nici să-i frânge aripile la dor. Iubește dragostea, nu-i păcat, și-ai să fie în viață câștigat. De noi se ține, nu de un an și nu de doi, de când ne știm amândoi, de trei ani și o primăvară, de când ne știm prima oară. Nu de un an și nu de doi, de când ne știm amândoi, de când ne știm amândoi. Îi pot spune inimii zăvor, nici să-i frânge aripile la dor. Iubește dragostea, nu-i păcat, și-ai să fie în viață câștigat. Neica vine și mă-ntreabă, a cui ești mândruță, dragă? A cui ești, cum te numești, din ce neam de oameni ești? Ești fată, ori măritată, ori zână din cer picată. Acui ești, cum te numești, din ce neam de oameni ești, pe mine să mă iubești. Nu-i pot spune inimii zăvor, nici să-i frânge aripile la dor. Iubește dragostea, nu-i păcat, și-ai să fie în viață câștigat. Nu-i pot spune inimii zăvor, nici să-i frânge aripile la dor. Iubește dragostea, nu-i păcat, și-ai să fie în viață câștigat. Nu-i pot spune inimii zăvor, nici să-i frânge aripile la dor. Iubește dragostea, nu-i păcat, și-ai să fie în viață. Mulțumesc, you know dance. Mulțumesc frumos, totdeauna alături de noi. Mulțumesc frumos, Raluca, pentru participare. Dar eu te-aș ruga, dacă nu te grăbești, să mai stai un pic cu noi. Sigur că da, ne face mare plăcere. Atunci te rog să iei loc lângă sora ta. Înainte de a începe emisia, bucurându-mă că mă revăd cu Iana, vorbeam cu ea despre călătorii, pentru că povestea la începutul emisiunii că a susținut un recital la Ambasada Română în cadrul săptămânii, ajută-mă, săptămânii de modă de la Paris. Paris Week, da. Da, dar să traducem pentru cei care nu știu engleză, săptămâna modei de la Paris, unde n-ai fost prima oară. Și eu aveam o curiozitate pe care ea mi-a împărtășit-o. Am întrebat-o dacă Erica, fetița ei, a fost pentru prima oară la Paris, la care mi-a răspuns, nu, băi, dar ea merge cu noi peste tot, ea e a doua oară la Paris. Deci când a fost prima oară? La 4 ani? A fost la 4 ani prima oară, când cum am avut tot așa treaba acolo, am avut de cântat. Ea este peste tot cu noi, pentru noi ea este cea mai importantă, nimic nu este mai presus decât ea. Chiar dacă mămica mea chiar și de data asta mi-a zis, dar las-o la mine, nu vă mai chinuiți. Eu zic, Doamne, Dumnezeule, cum să ne chinuim? Este bucuria noastră. Și să știi că este cea mai curioasă, cred că cel mai curios turist. Este un prieten așa de nădejde într-o călătorie. Să știi că îi place foarte mult să viziteze. Nu este un copil care se plictisește în primul rând. Eu am zis mereu că Dumnezeu mi-a dat-o exact cum trebuia. Adică exact cum ne trebuia nouă în familia noastră. Ea mă întreabă, mămică, dar hai să vizităm la 5 anișori, atenție. Hai să vizităm și noi un muzeu, să vedem ceva. După care ne mai plimbăm câteva ore. Hai să ne oprim la un ceai. După care hai să ne oprim la masă. E atât de haioasă să o vezi așa un omuleț atât de mic care, și face program, care ne face program și are niște tabieturi atât de frumoase și stătea în cofetărie. Auzi, înseamnă că e bună de ghid turistic într-o zi. Da, este fantastică. Deci mie îmi place foarte mult să o avem lângă noi. Sigur, și Tavi este topit după ea și sunt momentele noastre. Noi în călătorii, practic, ne bucurăm unii de alții. Eu mai mult stau cu ea acasă, dar Tavi din ce în ce mai puțin, că este din ce în ce mai ocupat. Și atunci
este momentul nostru, al familiei noastre. Și ea mereu spune, ce bine că suntem toți trei. Ei, cum să noi, ei, da. În primul rând, ea este nebunită după Paris și vă spun și de ce. Ea urmărește niște desene animate cu Marinette, cu orășelul Leneș. E, acest orășel și toată scena acestui desen se întâmplă la Paris. Ea, când a ajuns acolo, știa exact ce trebuie să viziteze. Serios? Da. Te rog frumos să mă duci la turnul Eiffel, ca acolo marineta mea... Desenul animat? Da. Acolo ea, eu zic, acolo locuiește Ericuța? Nu, mă, mica, tu chiar nu știi că marineta nu locuiește la turnul Eiffel. Ea vine doar să vadă siguranța francezilor și parizienilor. Vai, este atât de haioasă, atât de haioasă și bineînțeles că în fiecare zi a trebuit să mergem să vedem turnul Eiffel și să urmărim dacă totul este în regulă. Și dacă îi dă raportul lui marineta, da, despre... Da. Este, sigur, a mai fost o chestie haioasă, a trebuit să căutăm Casa Roza lui Marinette în tot Parisul, să ne tot plimbăm și să... Și există? În desen există, în realitate nu știu dacă există. N-au făcut-o încă. Dar era haioasă, știi? Adică nu te plictisea, ea nu se plictisea, era foarte interesant. Uite acolo, uite acolo, știa o grămadă de chestii și... Eu mă bucur foarte mult că mai sunt, de fapt, din ce în ce mai multe desene educative și urmărind-o pe Ericuța îmi dau seama de acest lucru, că o văd că în fiecare zi abordează niște subiecte pe care noi nu le discutăm în casă, dar ea tot vine cu informații noi și atunci îmi dau seama că de la televizor le învață și asta mă bucură foarte, foarte mult, mai ales în zilele în care noi trăim. Și ce să spun, Doamne ajută să avem cât mai multe plimbări cu ea prin lume, să ne bucurăm unii de alții. Și Doamne ajută să ne mai cânți un cântec. Cu mare drag, o să cânt o canțonetă siciliană a balatei, se numește Să dansăm și să ne bucurăm de viață. Doamnelor și domnilor, Iana Novac! Appalati, appalati, femmine schietti e maritati, e se la ballate buono non vi canto, non vi sono. Appalati, appalati, femmine schietti e maritati, e se la ballate buono non vi canto, non vi sono. Sciu, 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 quante femmine cacci su, ce ne quattro scaffazzate, ne facemo che i patati, ce ne quattro maccadete, ne facemo che i pisseri. Appalati, uomini schietti e maritati, e se ne ballate buono, non vi canto, non vi sono. Appalati, appalati, uomini schietti e maritati, e se ne ballate buono, non vi canto, non vi sono. Sciu, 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 quanti uomini cacci su, ce ne quattro scaffazzate, ne facemo che i patati, ce ne quattro maccadete, ne facemo che pisseri. Quanti femmini cacci su, sciu, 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 quanti uomini cacci su. În cele mai frumoase costume, You Know Dance, mulțumesc frumos. În cele mai frumoase costume și în cea mai bună formă posibilă. Exact, exact. Ca să nu mai vorbim despre tine, că ești într-o formă extraordinară. Mulțumesc, Corina, mulțumesc. M-aș bucura să mai rămâi câteva minute, da, cu noi. Da, cu mare drag, cu mare drag. Mulțumesc foarte mult. Te rog să poftești la loc, mulțumesc frumos. Iana Novac. Domnilor și domnilor, îmi șoptește în cască Raluca, producătoarea, că mi-a făcut o surpriză astăzi. Chiar nu știu despre ce este vorba. A, gata, știu. Ne vizitează o formație extraordinară, una dintre formațiile pe care eu le apreciez foarte mult. Este vorba de Frații Stanciu!
Bună ziua! Bună ziua! Bine bună ziua! Pentru mine? Cu mare drag! Mulțumesc! Mulțumesc! Mulțumesc frumos! Bună ziua! Bine ați venit! Bună ziua! Bine ați venit! Bună ziua! Bine ați venit! Poftiți! Bună ziua! Bună ziua! Vai, dar ce surpriză mi-ați făcut! În primul rând, faptul că ați venit așa pâș-pâș pe neașteptate. Mă bucur să vă revăd. Și noi ne bucurăm să mulțumesc pentru ne flori, superbe. Cu mare drag, în primul rând vă mulțumim frumos pentru invitație, care de fiecare dată este o plăcere și onoare de a fi invitat aici în emisiunea dumneavoastră. Chiar îmi face plăcere, a fost o surpriză extraordinară. Mi-ar face plăcere într-o zi să veniți cu mai mult timp, știu că sunteți foarte ocupați, să mai stăm de vorbă, să povestim, pentru că uite, vorbeam cu Iana Novac despre călătorii, ea tocmai s-a întors de la Paris, știu că și voi aveți foarte multe deplasări. Chiar ne-am întors din Italia, am avut un concert Iată. Acolo la Milano. Iată. Deci călătorim tot timpul, suntem uite, vreau să vă smulg o promisiune și anume într-una din emisiunile viitoare, într-una din edițiile viitoare ale emisiunii Opriți Timpul, mi-ar face mare plăcere să veniți la noi, cu să ne așezăm drag, pe scaune. Cu mare drag acceptăm invitația, da? Și voi veni și cu fetița mea. Bineînțeles, bine, la noi știți că e o tradiție în familie, toată familia cântă la noi. Voi veni și cu soacra mea și cu verișoara mea. Absolut, ar fi grozav. Familia. Facem o emisiune de familie. O emisiune. Aici ne simțim exact ca în familie. Așa să fie. Doamnelor și domnilor, îmi face o deosebită plăcere să iau alături pe frații Stanciu, alături de trupă. Vreau să vă urez o duminică plăcută în continuare. Rămâneți alături de Național TV, de Opriți Timpul. Ne vă dau întâlnire pe duminica viitoare la ora 13. Și acum, muzica alături de frații Stanciu!
iarba a crescut. Și având, crinii au florit. Și poți să ne cânti ceva. Bineînțeles, zâmbetul tău, draga mea. Aaaa. Al vostru. Zâmbetul tău e sufletul meu. Acum că am rămas fără Marcel, era cazul să începem să-l bârfim. Bârfa. Să terminăm cu el. Noi am sperat să apară și Iohannis. Dar ăsta, acesta fiind neamț, am aflat de la cei care se ocupau de el că la 9:30 răsfoiește o carte, la 10 doarme deja. Uite, eu personal mă îndoiesc, dar... Îmi place colierul tău foarte mulțumesc, mult. Mulțumesc, îl las după nu, ce... Nu, mi-l lași, da, că am fobia penelor. A, da? Da, nu le atunci mai suport. Păi mă cheamă Mirela Pană și fobie. Da, da, nu am fobie artiștilor buni. Am înțeles. Mare diferență. Money, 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 money. Money, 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 money. Tu nu te numești femeia spectacol, ci fiara din Constanța. Bărbatul spectacol, cred că. Sunt bătană, frama mea, sunt bătană, frama mea, și ca e bună ideea asta, adică nu eu m-am bătat, năframa s-a năframa, bătat, corect, eu n-am nicio problemă. Da, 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 da. Sura mea, de cum te-ai îmbrăcat. Da, nu știu, eu vorbesc doar suedeză, nu știu în ce limbă vorbești. Bine, Ioane, bine, și fii atentă. Ăsta este buzunarul de ciordel. Oropea, barbarea, pactalea, sar, șucar, sarai, baro. Opriți-te!